Salutare la Maserati 3200 GT din anul 2000. Dacă vă întrebați vreodată de ce nu pornește, sau în primul rând unde are rezervorul, îl are exact aici. Ce am găsit acolo? Așa, și dacă vă întrebați de ce nu pornește, de scânteie tot, a pornit mai greu. Problema principală sunt garniturile, de fapt garniturile suporții de la pompele de benzină. Se macină cu timpul. Uitați cum s-a făcut. S-a făcut praf. Și o pompă s-a ars și una s-a înfundat. O să vedem unde o să găsim pompe. 32 de valve. Hai, salut!